Salutare, prieteni! Acest episod va fi despre o problemă des întâlnită. Când dați drumul la ștergătoare, uită să se mai oprească, cum e îngenul la meu. Uitați cum se întâmplă la mine. Acum vedeți? Uită să se mai oprească. Orice aș face. Așa, mai rapid, mai încetul, sus de tot. Nimic. Vedeți? Merg în continuare. Până când nu opresc motorul, ele nu se opresc. Facem o demonstrație. Acum s-a oprit. Dacă pornesc din nou, ele stau acolo, nu se mișcă. Cum mi-am dat prima oară o simplă atingere, nimic. Vedeți? Mergem sub capotă, vă arăt ce o să demontez și care va fi soluția pentru această problemă. Am deschis sub capotă și aici, ca să ajung la mecanismul ștergătoarelor, trebuie să dau aceste peulițe jos de 14, să dau brațele jos. După aceste clipsuri, ca să dau grila jos, o să dau totul pe scurt, pe rapid, ca să vedeți în mare ce trebuie dat jos. Pentru cei care se întreabă ce s-a întâmplat la motor, de ce arată un pic diferit față de trecut, în următorul videoclip o să vă explic. M-a oprit rarul și va trebui să fac niște schimbări. Mai departe avem de dat două șuruburi de 10 aici și două pe partea asta altă și evident o mufă. Să vă arăt și vouă. Aici în interior, dacă se observă, este un pic de apă. Și pe mufă am găsit același lucru. Dar totuși, să-l demontăm. Vă invit la bancul meu de lucru slash bordură.
După lupte seculare, un șurub, după cum ați văzut, nu am putut să-l scot și a trebuit să-l găuresc. Și uitați și voi cum arată în interior. Asta e partea frumoasă. Și acum să vă arăt și partea urâtă. Uitați. A intrat apă în interior, a înghețat și acest mecanism care trebuia să se învârtă normal, nu se mai învârte, că a înghețat cu totul. Și totul provine de aici. Dacă se vede bine, se vede lumina prin partea cealaltă și cum am găsit apă în mufă, apa a intrat mai departe și a făcut această rugină, gheață, de toate. Voi încerca să curăț totul și să ung la loc să vedem dacă mai funcționează. După mult timp curățat și am scos toată apa înghețată, care era apă ruginită înghețată, ce am descoperit a fost că această chestie trebuie să învârte așa și aici, dedesubt, are ca un fel de pârghie care face contact cu tot cercul ăsta și asta s-a rupt. Și plus, unde vine acest pin vă arăt imediat, pe aceste rotițe, după cum bine se vede, acest pin de aici, din locul ăsta, s-a rupt. Nu știu dacă voi reuși să improvizez cu ceva aici. Voi încerca să curăț totul. Aici să improvizez acest pin cu altceva și acea pârghie să încerc să pun tot la fel altceva. Încerc să fac ceva și revin cu îmbunătățirile, dacă se pot numi așa. Continuăm munca pe bancul de lucru. Aici am reușit să curăț asta cât de bine posibil și acest pin care îl vedeți aici l-am luat de la alt mecanism care era în același fel stricat. După cum vedeți, și ăsta era la fel de terminat, dar măcar acest pin era întreg și l-am scos de acolo și l-am lipit pe partea asta. Chestia asta va veni exact așa aici, cu un pic de vaselină. Și acest pin, cum în partea asta, aici era rupt și am înlocuit cu două cui înfierbântate. Se vede. Acum o să pun vaselina la loc. O să încerc să sigilez cu niște silicon această garnitură și plus mufa pe unde a intrat apă. Ce să o sigilez cât mai bine și să vedem dacă funcționează această cârpăceală. Așa arată acum după ce am curățat și am pus totul la loc. După cum bine vedeți, am pus și în acele găuri din spate silicon și voi încerca să pun și roata la mufă, să nu mai permit să mai intre absolut deloc apă, pentru că acest mecanism stă exact așa în partea aia și exact pe lângă el toată apa trece și de asta mi-a și intrat așa multă apă exact pe la mufă și voi încerca să rezolv această problemă. Montez totul la loc și vedem dacă va funcționa cum trebuie.
Am montat totul la loc și acum să facem proba să vedem dacă funcționează cum trebuie. Prima treaptă. Se oprește. O viteză mai rapid. Și totul funcționează cum ar trebui. Asta a fost tot pentru acest video. Dacă v-a plăcut, dați și voi un like, un subscribe.